Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Stimați telespectatori, bine v-am găsit la o nouă ediție din ciclul de emisiuni Alternative. În cadrul emisiunii noastre de astăzi vom discuta despre situația persoanelor de vârsta a treia și ce trebuie să facem ca să le asigurăm un trai mai bun, asemănător cu cel al persoanelor din țările Uniunii Europene. Vom discuta împreună cu invitații noștri de la noi din studio, cât și din studioul central de la Chișinău, pe care mă grăbesc să vi prezint. Așadar, Dumitru Iene, expert, Angela Railean, specialistă la Casa Teritorială Drochea. Domnilor, vă spunem bună seara și bine ați venit la emisiunea noastră de astăzi. Bună seara! În studioul la Chișinău îl avem pe Valeriu Sainsus, expert asociat IDIS Viitorul, și Nelea Rusu, șef direcție politici și asigurări sociale, Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Vă spunem bine ați venit la emisiunea Alternative. Și pentru ca să avem capăt de vorbă, de la început vă propun să urmărim un reportaj realizat de colegii noștri din Cimișlia de la televiziunea Media TV. Maria și Dumitru Cristinii, pensionari din orașul Cimișlia, au muncit o viață întreagă în colhozul local la întreprinderile de prelucrare a materiei prime, ca la cei peste 80 de ani să-și ridice o pensie de circa 1100-1200 de lei fiecare, atunci când coșul de consum în Republica Moldova este de 1668 de lei, potrivit celor mai recente date statistice. Am pus picioarele la colhoz și lucru. Prin colhoz, la hleb zavod am lucrat, pe unde era de lucru, tot am lucrat. Am lucrat în colhoz 41 de ani. Până a ieșit în 90, am ieșit la pensie. În 49 am intrat în colhoz și în 90 am ieșit la pensie. 1100 primesc pensia. Cele mai mari cheltuieli din pensia bătrânilor se duc pe medicamente și alimentare. De îmbrăcăminte nici vorbă, se mulțumesc cu hainele care le au mai vechi. Îți cumpără un cârnaț, ori o... Nu, la Paști și la Crăciun dacă am cumpărat, dar altfel nu, că n-ajunge, ori să te duci să iei un tforoc, ori o smântână, ori să mai mănânci ca un bătrân. N-ajung, că te uiți să ajungă de la lună până la lună, că dacă n-ar să ajungă pe urmă și să faci. Tot suntem promoți. Din lipsa de bani, bătrânii au renunțat de mult la încălzirea cu gaze naturale, deși sunt conectați. Au renunțat la televizor, economisesc lumina electrică cu flacăra candelei care e mereu aprinsă. Nu dea Domnul să moară fără lumină, spun ei. Dacă în țările europene coșul minim de consum conține și convorbirile telefonice, internetul, biletele la teatru și alte necesități culturale, apoi în Moldova se includ doar coșul alimentar, procurarea mărfurilor industriale și pentru achitarea serviciilor prestate. La cei 61 de ani de la căsătorie, Maria și Dumitru Cristinii își dea până viața în grija Domnului și cu gândul că nu au trăit în zadar pe pământ. Noi, din partea noastră, ca organizație obștească, noi nu avem cu ce să ajutăm oamenii. Fiindcă încă această familie e familie care fiorul ajută, să ajutați, dar sunt oameni singuratici care n-au niciun ajutor.
Am revenit în studio, domnilor, aș vrea să vă întreb care este părerea dumneavoastră despre ce am văzut și ce am auzit. Domnul Ienei, cum credeți, cine se face responsabil de situația care acum se află bătrânii noștri? Se înțelege că situația persoanelor în etate este destul de deplorabilă. Și dacă ar fi direct să răspund la întrebare pe care ați spus-o, ar fi simplu, felul de a stabili pensiile și cei care stabilesc aceste pensii. Eu cunosc câteva date ale Casei Naționale de Asigurări Sociale în cadrul pensionarilor. Cea mai mare categorie socială o constituie pensiile pentru limitele de vârstă, peste 514.000 de beneficiari. Pentru ei se alocă anual circa 614 milioane de lei, adică o pensie medie constituie 1194 lei și ceva bănuți. Cele mai mari pensii le primesc foștii angajați din sectorul aviației civile, 625 de persoane, pensia medie fiind de 6.312 lei. Aproape de același nivel sunt pensiile sau indemnizațiile viagere ale judecătorilor. În prezent 266 de foști judecători primesc lunar câte o pensie de 6.154 lei. Următorii în top sunt foștii miniștri, actualmente 74 de beneficiari, care ridică lunar în mediu câte 5.458 lei. De asemenea, 269 de foști deputați primesc pensii de circa 4.076 lei. Cu peste 1.000 lei mai mici sunt pensiile procurorilor, 2.833 lei, urmați în clasament de lucrătorii vamali, 2.604 lei. Citisem undeva că în Republica Moldova cea mai mare pensie este de circa 20.000 lei. Și nu odată m-am întrebat, oare ce a lucrat această persoană de primește o pensie tocmai de peste 20.000 de lei? În același timp, foștii angajați din domeniul culturii primesc o pensie medie de doar 554 de lei pe lună. Un învățător al claselor primare de abia ridică 900-1000 lei. Un profesor de liceu sau gimnaziu ajunge la o pensie de circa 1200-1400 lei. Cam la același nivel sunt medicii. Pentru a majora pensiile, alte indemnizații, este nevoie a mări defalcările în fondul social. În timp ce Uniunea Europeană recomandă oficialilor noștri, țărilor care se confruntă cu creșterea șomajului, cu sărăcia, să majoreze salariul minim până la nivelul de 60% din cel mediu pe economie. Autoritățile de la Chișinău își planifică să atingă acest indice tocmai către anul 2019. Mulți mai țin minte mitingurile profesorilor din anul 2014. Datorită acestor acțiuni, atunci salariul minim pe țară a fost majorat de la 600 lei la 1000 lei. Dar această sumă constituie nu 60%, cum cere Uniunea Europeană, ci doar 20%. Începând cu 1 mai 2015, a fost majorat de la 1650 lei până la 1900 lei, cuantumul minim garantat al salariului din sectorul real. Cu regret, în țara noastră, munca este remunerată nu ca în alte țări, conform costului real al forței de muncă, ci după principiul în funcție de resursele disponibile. Și ce credeți totuși până la urmă, cine este responsabil de această situație? Cine se face vinovat? Responsabil se face în primul rând cei care stabilesc această legislație privind la stabilirea pensiilor. De ce zic lucrul acesta? Pentru că metodologia actuală de calculare a pensiei este imperfectă și duce la discriminări esențiale între diferite categorii de beneficiari ale acestor plăți. Astfel, toți lucrătorii achită contribuții în mărime de 6% din venitul persoanelor fizice în bugetul asigurării sociale de stat. Dar, mai târziu, cele 6% se împart în mod diferit. Cei mai mulți beneficiari, de 42%,
din pensii, din salariul pe care îl are sau pe care l-a avut, dar alții primesc 75% din același procent asigurat. Eu vă mulțumesc foarte mult și acum aș vrea să adresez o întrebare invitațiilor noștri din studioul Centru din Chișinău. Doamna Rusu, am vrea să ne spuneți și dumneavoastră ce credeți, de ce au ajuns bătrânii noștri în asemenea situație? Într-adevăr, sistemul de asigurări sociale din Republica Moldova este un sistem solidar, categorisit sistemului de pensii Pay As You Go, deci în care persoanele apte de muncă contribuie din salariul său și respectiv din aceste contribuții sunt achitate pensiile curente beneficiarilor de pensii. Acest sistem necesită un echilibru financiar, adică dispunerea de venituri suficiente pentru acordarea de prestații corespunzătoare și nemijlocit viceversa, acumularea de venituri pe măsura efectuării acestor venituri. În parte ce ține de calcularea pensiilor de asigurări sociale, dar într-adevăr ponderea cea mai mare, circa 73% din numărul total de pensionari, reprezintă beneficiarea pensiilor pentru limită de vârstă. În cazul formulei de pensionare avem două părți a formulei de pensionare, deci este o formulă de tranziție care cumulează drepturile la pensii atât din perioada anterioară intrării în vigoare a prezentei legi 1 ianuarie 99 și avem partea a doua a formulei care reprezintă partea posterioară a intrării în vigoare a acestei legi. Principiile de bază stabilirii pensiilor constituie venitul asigurat din care au fost achitate contribuțiile de asigurări sociale și durata stagiului de cotizare. Cu cât este mai mare durata acestui stagiu și venitul din care au fost achitate contribuțiile, cu atât și pensia ulterioară va fi mai mare. Dacă să discutăm despre pensiile unor categorii de cetățeni, deci 1% într-adevăr de circa 1% jumate reprezintă pensiile membrilor de guvern, deputaților, aleșilor locali, funcționarilor publici, a căror pensii se calculează după o altă formulă de pensionare. Respectiv și achitarea pensiilor acestor persoane are loc din două surse, din bugetul de asigurări sociale și din bugetul de stat, respectiv parte din bugetul de asigurări doar este indexată anual la 1 aprilie. Eu vreau să menționez aici că politica Ministerului este de a unifica modalitatea de calcul acestor categorii de pensionari după o formulă unică în vederea respectării principiilor echității și egalității sociale. Domnule Sainsus, cum explicați dumneavoastră situația cu vârstnicii noștri? Dacă să revenim la sistemul de pensionare, vreau să spun că în ceea ce privește sistemul nostru de pensionare este un sistem post-sovietic sau cu tente și aspecte sovietice de a-i cuprinde pe toți cu pensii. Însă vreau aici să menționez și un șir de metehne ale sistemului, în primul rând de faptul că este un sistem elitar de pensii, unde o bună parte din pensionari consumă o bună parte din tot ceea ce este preconizat pentru pensii. Al doilea aspect care este vizibil este că formula de calcul a pensiilor nu redă dividendele pensiei pe tot parcursul contribuit la anii cotizați la pensii, ceea ce înseamnă că mai bine cotizați la pensii sunt primii ani când salariul este mic, de unde și pensiile care sunt calculate de asemenea sunt foarte, foarte mici. Eu aș insista aici că nu numai se revine la o formulă unică de calcul a pensiei, dar este foarte important ca în egală măsură să fie cotizați și primii 15 de ani contribuiți la pensii și a doua parte a pensiei. În afară de aceasta trebuie să o spunem că nu știu dacă mai există state în Europa în care pensia medie este mai mică decât minimul de consum pentru populația vârstnică. Trebuie să spun că din considerentul aderării la Uniunea Europeană, partenerii europeni insistă asupra faptului că pensia trebuie să fie nu mai mică decât 40% din salariul mediu pe economie și
și din acest considerent vârstnicii au doar ce câștiga. Și încă un aspect important ar fi, și sfatul meu pentru toți cei din teritoriu este de a nu accepta salariul plic, pentru că acesta este unicul aspect al faptului că pensiile pentru pensionari, mai ales cei rurali, sunt sub pensia medie pe țară. Cu atât mai mult, țin să menționez, colegul meu a comentat foarte bine aspectul spectrul de pensii, dar eu trebuie să menționez că aproape jumătate din pensionarii agricoli nu ajung nici la pensia medie, nu tocmai la pensia mărită sau pensia ce depășește 1100 de lei sau 1200 de lei. Pensia lor rămâne sub 1000 de lei. Mulțumesc pentru răspuns. Doamna Răilean, aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, cum se fac calculele pentru pensie? Că pensionarii noștri la ziua de azi au ajuns în asemenea situație că nu au un minim de existență. Calcularea pensiilor se efectuează în baza legii numărul 156/14 din 14 octombrie 1998, legea privind pensiile de asigurări sociale de stat. În linii generale, mă stărui succint să lămuresc, în linii generale, pensia depinde de stagiul de cotizare a fiecărei persoane, adică de perioada de activitate a persoanei pe întreg parcursul vieții și de venitul asigurat, adică de venitul în care au fost calculate și achitate contribuțiile de asigurări sociale de stat. Cu cât sunt mai înalți acești indicatori, cu atât este mai înalt cuantumul pensiei. Vreau să menționez că factorul uman, începând cu anul 1999, de când s-a implementat legea, de acum nu mai joacă rolul, toate datele sunt în sistemul informațional, fiecare persoană are un cont personal unde sunt oglindite, unde este oglindit venitul asigurat al persoanei. Vă mulțumesc foarte mult pentru răspunsuri tuturor și haideți să vedem care este opinia cetățenilor despre faptul cine se face vinovat că am ajuns în asemenea situație. De ce am ajuns în situația aceasta? Așa rukovodstvo așa de mare este, deputații tot primește 7.000 de rubli, dar noi 300, iată, 1.300. Situația asta este foarte încordată, eu cam greu vorbesc. Cauza este că oamenii care stau la conducere nu se gândesc la cei care au rămas în partea de jos, părțile de jos. De atât dacă nu conducere. Pe ăștia de la cap să stric. De sus nu-i conducere și am ajuns așa. Care nu se gândesc la narod, dar se gândesc la dânși. Că așa sunt calculele făcute pentru pensionari. Așa sunt legile. Asta e. Dar cum credeți, cine este responsabil de situația creată? Statul. Dar cine altceva? Ce trebuie să întreprindă statul pentru a îmbunătăți această situație? Ce trebuie? Trebuie să se gândească la narod, trebuie să se gândească la viitorul țării, să meargă la compromis o leacă între dânși acolo, să se înțeleagă. Nu să tragă racul broasca și o știu că. Doamna Răilean, dumneavoastră cum credeți? Cine se face vinovat și cum putem noi îmbunătăți acum această situație? Pentru a schimba situația în direcție pozitivă, consider că fiecare persoană trebuie să-și asigure viitorul. Trebuie de menționat, referitor la salariul în plic, că acesta este un beneficiu de scurtă durată, dar urmările sunt pe un termen îndelungat. În genere, veniturile nedeclarate
pot duce la pensii minime incomplete sau chiar la alocație socială, care în ziua de azi este de 100 de lei și desigur că persoana nu poate ca să existe cu acest minim de existență. De aceea, fiecare asigurat trebuie să convingă angajatorul ca să fie relevat tot salariul, să fie integral arătat în contul personal. Dumneavoastră, domnul Ione, ce credeți? Cum putem îmbunătăți această situație? Situația creată se poate schimba, dar doar dacă se va schimba, în primul rând, metodologia de calculare a pensiei, excluzând principiul discriminatoriu de care am vorbit mai sus. Spre regret, scade numărul persoanelor asigurate, iar cel de angajare informală este încă înalt. Doar în ultimii 10 ani, numărul de persoane asigurate s-a diminuat cu circa 40%. În același timp, acoperirea contribuțiilor a scăzut substanțial și este actualmente de 0,76 pensionari. Până prin 2020 se prognozează ca acest raport să fie de 1 la 1, adică un angajat să întrețină un pensionar. Pe lângă problema legată de majorarea salariului minim pe țară, cum am spus mai sus, mai e nevoie de o reformă a sistemului de pensionare. Și în primul rând, revizuirea formulei de calculare a pensiei, unificarea modalității de calculare a acestor plăți pentru diferite categorii de beneficiari, actualizarea veniturilor luate în calcul la stabilirea pensiei, obținerea certificatelor pentru veniturile obținute între anii 84-98, care nu sunt incluse câteodată în cotizare la calcularea pensiei, căci multe din ele s-au pierdut. Combaterea muncii informale, planul de acțiuni privind minimalizarea practicii achitării salariului în plic și a muncii la negru pentru anii 2011-2014 nu s-a soldat cu rezultatele semnificative. Un ordin comun de creare a unei echipe multidisciplinare a fost semnat la 5 mai 2015 dintre Inspectoratul Fiscal, Inspecția Muncii de Stat, Inspectoratul General de Poliție și Confederația Națională a Sindicatelor, dar acest ordin nu a adus rezultatele dorite. Zilele trecute am luat cunoștință cu rezultatele unui sondaj privind acordarea salariilor în plic. Și uitați-vă ce se întâmplă. Doar 17% dintre angajați au recunoscut că primesc salariile acestea în plic. În schimb, niciun angajator nu a recunoscut că achită salarii în plic, că salariile unor angajați se plimbă pe undeva pe sub masă. Bine, și care ar fi soluția? Soluția este una simplă. Legislația trebuie să fie cât mai dură, iar organele respective trebuie să pună la punct pe cei care încalcă aceste legislații. Credeți că angajatorul plătește salariul în plic fiindcă el dorește acest lucru, dar angajatul nu? Sau poate... Nu cred lucrurile acestea, pur și simplu mai este o dorință comună. Mai sunt unele momente. De asemenea, am vorbit cu unii angajatori, dacă îi dă un angajator unui angajat un salariu de 6.000 de lei, atunci acest angajator trebuie să mai plătească statului încă deasupra circa sau peste 2.000 de lei. În total, acest salariu pe care îl dă angajatorul angajatului nu este de 6.000 de lei, dar îl costă în jur de 8.000, poate peste 8.000 de lei. Dar de ce nu credeți că poate fi invers? Din cei 6.000, angajatorul îi dă salariatului numai 4.000, dar 2.000 pleacă la... Se întâmplă într-adevăr lucrurile acestea, dar nu de fiecare dată, pentru că dacă va fi în așa fel, cum spuneți dumneavoastră, atunci acel angajator nu o să aibă angajați.
Păi eu cred că chiar și acei salariați uneori spun că uite, vreau să fiu angajat sau nu vreau din la serviciu, dar nu vreau să fiu angajat din motive că aș vrea să primesc un salariu mai mare. Adică eu aici văd două părți a medaliei, nu numai una, că atât angajatorul cât și salariatul, cred eu, că sunt în ambele cazuri în cazul de vină. de față, chiar aceiși angajatori comunicau că dacă ar fi mai mici impozitele, păi da, atunci și salariile, chiar dacă ar fi de 6.000, atunci ar veni mai mulți salariați și mai multe impozite ar fi transferate în folosul statului. Asta vroiam și eu să o spun, fiindcă dacă impozitele ar fi mai mici, atunci cred eu că ar dori mai mulți salariați să achite aceste impozite. Bine, dar acum să vedem care este opinia invitaților noștri din studioul central. Doamna Rusu, ce măsuri întreprinde Ministerul pentru a îmbunătăți această situație? Și dacă să discutăm despre problemele sistemului actual de pensionare, vreau să menționez că acestea derivă dintr-o serie de deficiențe structurale ale economiei Republicii Moldova, în special proporțiile impunătoare ale evaziunii fiscale și ale muncii nedeclarate. Dar țin să menționez că perfecționarea sistemului actual de pensionare reprezintă una din acțiunile prioritare ale programului de activitate al Guvernului și totodată face parte și din strategia de dezvoltare Moldova 2020. Pentru atingerea acestui obiectiv, Ministerul are trasate mai multe acțiuni și aici, ca să le menționez, practic una din acțiuni este instituirea pensiei de bază pensionarilor, indiferent de care este plafonul pensiei, fiindcă actualmente noi cunoaștem că suportul financiar de stat se acordă doar persoanelor al căror quantum nu depășește 1500 de lei, iar această pensie de bază, deci instituirea acestei pensii, va veni ca o supliment la pensie care va spori securitatea socială a pensionarilor. O altă acțiune este, cum am menționat și anterior, unificarea modalității de calculare a pensiilor. Totodată ne propunem și efectuarea unor schimbări parametrice în formula de pensionare și perfecționarea sistemului actual de indexare a pensiilor. Când vorbesc de formulă, menționez intenția de a actualiza venitul asigurat obținut de către persoane după 1999, deoarece în actuala formulă de pensionare această valoare se ia în valoarea sa reală, fără a fi reevaluat sau într-o măsură oarecare indexat. Și totodată Ministerul vine cu un șir de propuneri pentru combaterea muncii la negru, pentru diminuarea muncii informale. Și aici chiar aș veni cu un mesaj către populație să nu accepte acest salariu în plic, deoarece doar la atingerea vârstei de pensionare și doar când primim această pensie, conștientizăm care este riscul și care sunt consecințele negative ale acestuia. Vă mulțumesc pentru răspuns și aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, domnule Saensus, cam pe când, în opinia dumneavoastră, ne vom apropia de situația persoanelor de vârsta a treia din statele din Uniunea Europeană, inclusiv la capitolul pensii? Rămâne o diferență foarte mare în ceea ce privește pensiile în cadrul Uniunii Europene, dar trebuie să spunem că acestea sunt rigorile de aderare la Uniunea Europeană și din aceasta toată populația vârstnică are mai mult de câștigat decât de pierdut în contextul integrării europene. Eu vreau să punctez câteva aspecte de sistem, a sistemului de pensii. În primul rând, faptul că este necesară o echivalare a vârstei de pensii pentru bărbați și femei, pentru că trebuie să spun că femeile, rămânând în câmpul muncii, ar putea să aibă o sursă de existență a lor și n-ar depinde de pensia soțului sau de salariul soțului. În afară de aceasta, trebuie să menționez că în ceea ce privește sistemul de pensii este necesară realizarea sistemului de pensii pay as you go, ceea ce înseamnă că îți plătesc așa cum ai contribuit. O parte a pensiei este ceea ce a vorbit
colega mea, o parte a pensiei este a angajatorului sau a statului, o parte a pensiei este din salariul pe care l-ai avut, iar a treia componentă a sistemului de pensii sunt sistemele de pensii private care sunt tergiversate în Republica Moldova și pentru mine rămâne o întrebare care este cauza de bază a tergiversării sistemului privat de pensii. În afară de aceasta, în contextul reformării sistemului de pensii, pentru noi este mult mai important să privim sistemul de pensii din perspectiva faptului că foarte mulți pensionari au activat după pensii și au avut ani contribuiți la pensii. Spre exemplu, în Estonia, în statele Baltice, fiecare an muncit după pensie asigură o creștere a pensiei pensionarului cu 10%. În țară la noi, fiecare al 5-lea pensionar muncește după pensie, iar el nu capătă nici un procent sau o cotă de creștere a pensiei lui. Cunosc persoane care au muncit după pensie și 15 ani, însă din aceasta, chiar dacă au contribuit prin contribuția lor la pensie, oricum aceasta nu a constituit și o creștere a pensiei lor în condițiile în care au activat după pensionare. Fără îndoială, persoanele în etate au nevoie de sprijinul nostru, cu atât mai mult bătrânii solitari. În Comrat există deja o experiență de acest fel care ne o împărtășesc și nouă. Să privim un reportaj realizat de colegii noștri din Comrat de la televiziunea ATV. Azilul de bătrâni din Comrat împlinește 15 ani de la fondare. Toți acești ani aici locuiesc circa 30 de bătrâni. Au ajuns ei aici din diverse motive. Unii nu au apropiați, alții s-au pomenit părăsiți de copii, iar alții mințiți și solitari. Totuși, această casă comună unde au ajuns nu din propria voință le oferă adăpost, grijă și o bătrânețe demnă. Доме престарелых вы сколько находитесь уже? 8 лет уже. Мне смотрят здесь хорошо. Сын сказала, мам, я еду в Москву работать. Отвезу тебя туда. Дима, отвезите меня туда. Да, как я пришла сюда, я не пойду домой и все. Все, живем хорошо, как положено. Все. Сама захотела, потому что у меня никого не было. Мои дети взяли кредит от банка. И обанкротились. И уехали отсюда. Я осталась на дороге. И вот благодаря сюда пришла, приняли меня очень хорошо. И вот второй год я здесь. Condițiile de trai în azilul pentru bătrâni sunt foarte bune. Euroreparație, cameră pentru odihnă, cantină separată, servicii medicale, program de divertisment, psiholog și 4 mese pe zi. Сегодня на первое у нас суп фасолевый, пюре с отбивной, салатиком и компот. Наши палаты для стариков, здесь условия на высшем уровне, проживают они, отдыхают. Medicul Nicolae Slavuțchi a menționat că aici bătrânii au parte de toate cele necesare, la fel ca acasă, dar totuși sunt și unele avantaje, precum vizitele zilnice ale medicului pentru a preveni acutizarea bolilor. Мы каждый день проходим, делаем обходы, выясняем, как провел он предыдущий день, как провел ночь, что его беспокоит на данный момент. Мы хотим здесь построить теплицу, чтобы мы круглый год, у нас есть участок для этого, очень хороший, чтобы мы имели зелень в дом престарелых круглый год, чтобы мы имели овощи свои. Conducerea azilului pentru bătrâni și autoritățile locale încearcă să creeze toate condițiile necesare pentru ca oamenii în etate care locuiesc aici să se simtă în siguranță și confortabil. Dar totuși a fost complicat să nu observăm lacrimi în ochii lor atunci când își aminteau de rude și apropiați. În vocile lor tremurânde se simțea un imens dor de casele lor. Am revenit în studio, doamna Railean, domnul Iene, cum credeți, plasarea bătrânilor în aziluri este o soluție? Ce ne spuneți dumneavoastră, doamna Railean? Într-adevăr, plasarea bătrânilor în aziluri este o ieșire din situație pentru persoanele în etate care nu au copii sau care sunt lipsiți de îngrijire.
Acum, în aziluri, situația este destul de bună. Persoanele în etate primesc asistență socială, asistență medicală, psihologică, dar e regretabil uneori faptul că familiile au nevoie de un membru al ei atât timp cât aduce venit în familie. Trebuie totuși să nu uităm, după părerea mea, datoria noastră sfântă de a avea grijă de părinții noștri. Mulțumesc mult, dumneavoastră, domnul Ieni, ce credeți? Este o soluție plasarea bătrânilor în aziluri? Plasarea bătrânilor în aziluri este o soluție doar temporară. Cu părere de rău, acești bătrâni bătuți de soartă, care nu au copii cu ei, sau poate copii în genere nu au copii, sau poate sunt duși peste hotare pentru a-și câștiga existența familiilor lor, au nimerit în această situație nu de flori de cuc. Din ce cauză? Pentru că altă situație la ei nu poate fi astăzi. Într-adevăr, în aceste aziluri ei au și îngrădire psihologică, și medicamentoasă, și hrana este cât de cât mai bună, și este și o îngrijire oarecare. Vrem, nu vrem, ei se simt mai bine decât ar sta singuri acasă între patru pereți. Dar, să o spun deschis, ei, am stat de vorbă cu câțiva, sunt de cei care tânjesc după pereții caselor lor. Vă mulțumesc mult și acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, doamna Rusu, ce credeți despre azilurile de bătrâni, care sunt costurile, câte avem în țară, câte aziluri avem în țară? Ce credeți anume despre plasarea bătrânilor în aziluri? Dacă să mă refer, chiar acum discutam cu colegul de platou că nemijlocit de aziluri răspunde o altă componentă în cadrul Ministerului. Eu voi încerca doar să menționez că Ministerul pedează pentru dezinstituționalizarea persoanelor din aziluri și integrarea acestora totuși în familii. Eu aș menționa aici de ce reprezintă niște servicii de asistență socială, dar aici la nivel de localitate, prima țintă este asistentul social totuși care are menirea de a se ocupa de persoanele vârstice din localitate. Sunt autoritățile publice locale, fiindcă la nivel de localitate ei sunt actorii care nemijlocit deci joacă un rol foarte important în asigurarea vieții și în asigurarea calității vieții persoanelor de vârsta a treia. Mai mult, dacă am discutat până acum de pensiile că sunt sub minimul de existență, eu vreau să menționez că actualmente la 1 aprilie va avea loc indexarea pensiilor de asigurări sociale cu 10,1%, care va crește, adică în mediu, cu 120 de lei pensiile pentru limită de vârstă. Statul, prin prestațiile de asistență socială, mai intervine cu acordarea ajutorului social și ajutorului pentru perioada rece anului, pentru aceste categorii vulnerabile de persoane, de beneficiari. Totodată, cum am menționat, sunt deja și serviciile de asistență socială și, nu știu, într-un alt format putem discuta și despre nemijlocit, despre aziluri, dar, cum am menționat, un alt reprezentant al Ministerului ar fi de dorit participarea acestuia. Domnule Sainsus, ați putea să ne spuneți cum stau lucrurile în Europa la acest capitol? Există aziluri de bătrâni și dacă există deja practici care am putea să le preluăm? Există, să știți că am luat cunoștință nu cu puține practici, inclusiv în Europa, dar și în Israel. Vreau să menționez că, în primul rând, serviciile date sunt foarte binevenite în condițiile în care avem generații largi de bătrâni orfani sau avem bătrâni cu copii în viață, dar copiii sunt departe de locurile unde se află părinții lor, așa cum a spus și colegul meu din platou, că o bună parte din ei sunt plecați la muncă, iar bătrânii sunt fără atenția copiilor lor. În afară de aceasta, vreau să menționez că în statele europene sunt două categorii de
aziluri, sunt aziluri private și aziluri de stat. Azilurile de stat, în cea mai mare parte, toată îngrijirea bătrânului este sub protecția statului, numai că 60% din pensia lui rămâne în casa de bătrâni, iar 40% rămâne pentru necesitățile sale la vederea sa. Când vorbim de casele de azilurile private de bătrâni, trebuie să spun că în cea mai mare parte, 100% îngrijirea bătrânilor este pe seama familiilor sau a copiilor lor. Trebuie să spun că și unele și altele au alternative, inclusiv în Republica Moldova, dar mai mult ca atât aș puncta un alt punct vis-a-vis de întrebarea dumneavoastră, pentru că în Republică sunt necesare serviciile de gerontologie, pentru că în etapa exact următoare ne va crește foarte mult numărul pensionarilor care va fi peste vârsta de 70 de ani. Și trebuie să o spun aici că serviciile care vor fi prestate pentru această categorie de bătrâni, inclusiv și în partea nordică a țării, unde speranța de viață este puțin mai mare, aceasta ar fi o soluție neapărată pentru categoriile date de populație. Să recunoaștem că în realitățile Republicii Moldova, puțini pensionari care ies la pensie își permit să se odihnească. Majoritatea, din vari motive, continuă să activeze, să ducă un mod activ de viață. Să urmărim acum un reportaj realizat de echipa noastră de filmare. Condițiile de trai în Republica Moldova îi determină pe mulți vârstnici să-și continue munca și după pensionare. Morar Raisa din orașul Drochea, bunăoară, este pensionară de 6 ani. Dar pentru a face față situației dificile de azi și pentru a-și acoperi cheltuielile zilnice, a hotărât să se ocupe de business. Toată viața am lucrat în unul și același loc, la casa de servire, caseriță. Și dacă s-a lichidat întreprindere, ne-am găsit un locușor în piață și deodată se făcea vânzarea mai bună, era mai puțini vânzători și era mai ușor. Acum o leacă e mai greu. Soțul la fel este pensionar și muncește cot la cot cu soția. Toată viața eu am lucrat șofer. Ultimii 10 ani la paza incendiarului, cum se zice, la pojarnă hrană. Și deam cu soția care îi ajut la piață și muncim, ne stăruim, să nu ne rugăm la nimeni, suntem bucuroși copiii sănătoși și noi tot și facem o capiei ca să avem și noi și punem pe masă în fiecare zi. Soții muncesc la piața din Drochea și au luat patentă și chiar dacă n-au mari venituri, sunt mulțumiți. Săptămâna asta, de exemplu, 2 zile n-am vândut nimic, altele câte 50, 60, azi o geantă de 250. Și când mai mult, când mai puțin, trebuie să ne hrănim. Dacă acasă stai, nu poți sta. Suntem deprinși să lucrăm, să muncim. Te simți mai vioi, parcă pari și mai tânăr. Venim, fuguța, ne ducem, suntem deprinși, iutișori, repede încolo, repede încoace. Ne simțim, până când ne ține sănătatea, alergăm. Pentru noi, pensioneri, încă e mai ușor, dar sunt tineri care nu au lucru și nu au nici pensii și pentru dânsi e mai greu. Ne stăruiem să muncim pentru că pensia e 800 de lei. Cum credeți, un pensionar este bine să ducă un mod activ de viață? Asta e foarte bine, nu că e bine, dar e foarte bine pentru că ca să șezi în casă, asta pur și simplu poți să mori mai înainte de vreme psihologic. Șezi închis în casă, dar omul când iese se duce la lucru, se duce să ocupe cu ceva, pentru că zi de zi mișcarea asta înseamnă viață. Și alți drocheieni sunt de părerea că după pensionare e bine să lucrezi. E foarte bine că lucrează, că poate lucra și foarte bine fac pensionierii, că să aibă sănătate și poate lucra mai departe. Asta e principalul. În raionul Drochea, buna parte dintre cetățeni pensionați muncesc la piața centrală din oraș. Alții peste 200 la instituțiile de învățământ, iar 40 la spitalul raional.
În reportaj am văzut că această familie, deși sunt pensionari, de fapt activează și își asigură un trai mai bun. Domnul Ienie, aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră ce credeți despre ceea ce am urmărit și cât de pregătiți sunt astăzi pensionarii noștri pentru a-și deschide o afacere pe potrivă. Eu personal nu cred că acele persoane care au ajuns la pensie, chiar în ultimii ani, pot începe o afacere din sursele lor proprii. O pot face doar acei pensionari, copiii cărora au acumulat, cinstit sau necinstit, unele capitaluri. Iar pentru a le ascunde, deschid firme de orice tip, pe numele mamelor, soacrelor, mătușilor, surorilor, taților, fraților, etc. La împrumuturi fabuloase, pensionarii nu au acces, după lege. Să o luăm din învățământ. Circa o treime din angajați sunt pensionari. Și nu de atâta că ei vor să lucreze, dar de atâta că, în primul rând, nu sunt cadrele respective care să vină și să lucreze în aceste instituții. Dar, privitor la dânsii, cu părere de rău, conducerea țării a adoptat o lege discriminatorie. Adică articolul 301, litera C, alineatul 1 al Codului Muncii. Adică dacă sunt tineri specialiști, numai cadrele didactice și lor li s-a stabilit pensia și au ajuns la vârsta de pensie, ei pot fi eliberați oricând, fără nepus în masă. Iată, lucrul acesta este îndurerat pentru aceste cadre didactice. Dar aș vrea să vă întreb, este bine ca un pensionar sau o persoană care s-a pensionat să nu aștepte acei bani de la stat, dar uite să facă o activitate, indiferent ce, adică în afară de, nu spunem de piață, altceva. Într-adevăr, este bine sau... Este bine. De ce? Pe de o parte, pensia este mică și cei ce acumulează le completează cheltuielile, dar pe de altă parte, ei devin mai sociabili cu societatea. Și acele probleme care poate să-i apasă atunci când sunt singuri acasă, atunci sunt dispărute. Iată de ce activitatea lor de zi este benefică. Vă mulțumesc foarte mult. Acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, doamna Railean, pensionarii care deschid, fie să-și deschidă o afacere, fie să activeze mai departe în câmpul muncii, beneficiază de ceva înlesniri sau nu? Mulți beneficiari de pensie, după stabilirea drepturilor sociale, într-adevăr își deschid o afacere, cum este, de exemplu, o întreprindere individuală sau activează în bază de patentă și vreau să spun că ei, în primul rând, au așa facilități că ei beneficiază integral de pensie și totodată ei sunt scutiți de taxa de fondator. Adică au facilități. Da, vă mulțumesc foarte mult și acum aș vrea să întrebăm invitații noștri din studioul central. Doamna Rusu, aș vrea să vă întreb ce politici promovează Ministerul și statul pentru a susține pensionarii care doresc să-și deschidă o afacere sau fie să rămână mai departe să activeze în câmpul muncii. Și conform datelor statistice, într-adevăr, din număr total de pensionari pentru limite de vârstă din 518.000 de persoane, practic 120.000 continuă activitatea de muncă după stabilirea pensiei. Aceasta denotă faptul că persoanele sunt apte și doresc integrarea activă acestora în viața socială și prin această acțiune, practic, sunt eliminate discrepanțele între diferite criterii de vârstă. Vreau să menționez că, conform angajamentelor Republicii Moldova, privind implementarea planului de acțiuni privind îmbătrânirea de la Madrid din 2002, a fost aprobat în 2014 prin hotărârea de guvern numărul 406 un plan și un program de acțiuni concrete privind implementarea ghidului de parcurs pentru integrarea problemelor îmbătrânite în toate sectoarele vieții, inclusiv și ceea ce ține de partea privind domeniul de asigurări sociale.
Astfel, scopul acestui program nemijlocit constă în asigurarea în integrarea problemelor îmbătrânirii în toate sectoarele vieții, prin astfel de programe încurajând persoanele de vârsta a treia într-o implicare mai mare în viața activă și în viața socială. Prin acest mod și se asigură și un dialog între diferite generații și generații de vârstă. Totodată, prin contribuțiile, de exemplu, dacă discutăm de pensionari care își continuă activitatea de muncă, prin contribuțiile care aceștia le achită, ei sunt asigurați și de alte riscuri sociale, de exemplu, în cazul unei îmbolnăviri, în cazul altor riscuri sociale prevăzute de lege, aceștia sunt asigurați ai sistemului și pot beneficia în caz de risc de prestațiile corespunzătoare. Domnule Sainsus, aș vrea să vă întreb cum stau lucrurile în Uniunea Europeană. Statul încurajează sau descurajează pensionarii care doresc să rămână să activeze în câmpul muncii, fie să-și deschidă o afacere? Eu vreau să aduc exemple mult mai ample, pentru că nu numai în cadrul Uniunii Europene, dar inclusiv în Statele Unite ale Americii este scoasă vârsta de pensionare, pentru că în Statele Unite de cele mai dese ori vârsta de pensionare este privită ca o vârstă de discriminare, pentru că, spuneți-mi, omul până ieri a muncit 8 ore, iar de astăzi nu este capabil să muncească 4 ore. Iată de ce în contextul întrebării dumneavoastră țin să menționez și să-i spun și domnului Iene că în ceea ce privește pensionarii sunt resurse pe care statul poate să le utilizeze. Numai că un pensionar după vârsta de pensie trebuie să muncească, dar nu pe un salariu, dar pe așa numita part-time sau 4 ore, jumate de salariu, pentru ca să nu discriminăm generațiile tinere de specialiști care intră în câmpul muncii. Mai mult ca atât, trebuie să spunem că omul muncind după pensie, deci se simte util societății și plus la aceasta mai are și un venit. Dacă să vorbim în cadrul Uniunii Europene, trebuie să vă afirm și să aduc lumina aici că jumătate din pensionarii Uniunii Europene continuă să muncească după pensionare. La noi doar 1 din 5 muncește după pensie, ceea ce încă este foarte puțin. În contextul, de exemplu, măririi speranței de viață, avem încă resurse pentru a realiza aceasta. Sau, trebuie să o accentuez aici, că îmbătrânirea nu este o povară, îmbătrânirea în general este o oportunitate și este o oportunitate a țărilor care se consideră dezvoltate. Cu siguranță sistemul de pensionare trebuie îmbunătățit, avem cu toți o opinie comună, dar să vedem ce spun cetățenii, cum ar trebui să îmbunătățim acest sistem. Cum credeți, cum poate fi îmbunătățită situația în sistemul de pensionare? Să plătească nălogurile care au întreprinderi. Să plătească năloguri, că noi am plătit și noi năloguri când eram tineri. Ce măsuri pot fi întreprinse? Situația e atât de gravă că ar fi nevoie de foarte multe lucruri, dar ar trebui să găsească niște investiții străine în primul rând, pentru că altfel economia noastră nu mai are nicio șansă. De ce este nevoie? Pentru asta cred că și un cadru legislativ adecvat ca să poată să mai vină niște investitori străini pentru început, care ar redresarea economiei, dar și o mare responsabilitate a celor care guvernează, într-adevăr să fie acea voință politică de a face ceva real pentru țara aceasta și nu doar a face declarații frumoase. Am auzit opinia cetățenilor, dar acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, stimați invitați, dumneavoastră cum vedeți îmbunătățirea sistemului de pensionare și aș vrea să ne spuneți dumneavoastră, doamna Rusu, la această întrebare răspunsul. Deci, cum am menționat și anterior, prioritatea, într-adevăr, este spre sporirea calității vieții acestor categorii de beneficiari, adică persoanelor de vârstă a treia. Acțiunile sunt focusate, într-adevăr, spre perfecționarea sistemului care a fost implementat în 1999, dar care urmează să-l
să îndepărtăm toate lacunele existente și toate deficiențele acestuia. Deci planul guvernului este practic bine stabilit în acest sens. Urmează să întreprindem deja acțiuni concrete prin amendamente legislative concrete în vederea perfecționării acestui segment. Vă mulțumim pentru răspuns și acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, domnul Ieni, dumneavoastră cum vedeți îmbunătățirea sistemului de pensii? Un anumit rol trebuie să-l joace nu numai organele centrale, dar chiar și administrația publică locală, prin deschiderea noilor locuri de lucru, locurilor de lucru. Iată, uitează ce a avut Drochia, combinat pentru fermentarea tutunului, combinat pentru ambalaje, baza auto numărul 5, 3 organizații pentru construcții, 3 pentru reparații capitale, combinat pentru material de construcții, combinat pentru panele de construcții, combinat pentru calibrarea semințelor de popușoi, combinat pentru lactate, pentru mezeluri, secții de conserve și toate acestea, cu părere de rău, la ziua de astăzi nu sunt. Dar acestea erau zeci, sute și chiar mii locuri de muncă și era venit și în bugetul local și în bugetul Republicii, care trebuiau să îmbunătățească și pensiile și salariile angajaților. Da. Și ar mai trebui moment. Da, foarte scurt. Moment. Ar trebui un plan republican întocmit de Ministerul Economiei, dezvoltare a țării pentru următorii ani. Fiecare centru raional, fiecare oraș, în ce domeniu trebuie să se dezvolte. Vă mulțumesc foarte mult, doamna Railean, dumneavoastră ce credeți? Cum ar trebui să îmbunătățim acest sistem? Eu cred, de asemenea, dacă se vor majora locurile de muncă, vor activa întreprinderile, atunci se vor majora și defalcările la direcție venitului și atunci și pensiile vor fi mai majore. Vă mulțumesc foarte mult și acum aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, domnule Sainsus, cum vedeți dumneavoastră îmbunătățirea sistemului de pensii în așa fel ca să trăiască și persoanele noastre de vârsta a treia ca în Europa? Dacă e să revenim la contextul de îmbunătățire a pensiilor, trebuie să facem aluzii la ceea ce am spus anterior, la implementarea sistemului de pensii Pay As You Go, cu 3 piloni, unde fiecare pensionar ar putea să aibă componenta pensia din 3 componente, mă iertați. În afară de aceasta, este foarte important să spun că vârsta de pensie nu este o vârstă prin care populația nu mai este aptă să muncească, pentru că în prezent la pensie ajung 7-8 din 10, ceea ce înseamnă că vârsta de pensie nu este sfârșitul vieții. Iar noi, demografii, operăm și cu o noțiune mai nouă, care este, de exemplu, speranța de vârstă de după pensie. Iar în Republica Moldova, media ei, desigur că constituie ceva mai mult de 10 ani. Aceasta înseamnă că atâta timp cât trăim, trebuie să muncim și este îndemnul ca să creăm și o societate cu o bunăstare adecvată condițiilor și etapei în care trăim. Emisiunea Alternative la final. Mulțumesc invitațiilor din studioul de la Drochea, mulțumesc invitațiilor de la Chișinău, mulțumesc dumneavoastră, stimați telespectatori. În cadrul emisiunii noastre de astăzi am prezentat idei, opinii, soluții, iar fiecare din dumneavoastră să-și aleagă ceea ce se potrivește mai mult. Vă spunem pe curând și seară bună! Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă.